Imediat după ploi sau după lucrările făcute în grădină, fie că vorbim despre pomii fructiferi sau grădina noastră de legume, adică plantele leguminoase, sau chiar orice alt arbust sau orice altă plantă pe care o aveți în grădină, trebuie automat să aplicați un fungicid. Mare atenție! După fiecare ploaie și după fiecare lucrare în grădină. De ce acest lucru? Pentru că atunci plantele dumneavoastră sunt cel mai expuse la atacul unor boli fungice, adică acele ciuperci. După ploaie, pentru că ciupercilor le plac umiditatea. Iar după lucrările în grădină, pentru că de asemenea atunci plantele devin foarte vulnerabile. Dar ce înseamnă asta? De fiecare dată când plouă, noi va trebui să venim cu stropiri, nu? Păi, problematic, pe lângă stropirile acestea ale lucrărilor în grădină și după fiecare ploaie, asta mai înseamnă că mai trebuie să mai facem și stropiri preventive pentru că aceste ciuperci să nu se așeze. Pentru că 99% din produsele și din tot ceea ce găsim noi pe piață combat și luptă cu aceste ciuperci, decât că ele sunt chimice, sunt o problemă. Nu fac nimic altceva decât să o trăvească pământul, dar gândiți-vă, după toate aceste lucruri care v-am spus, noi ar trebui să facem cel puțin 30-40 de stropiri în grădina de legume sau la pomii fructiferi. Păi și atunci, unde ajungem? Automat, substanțele chimice și compuși activi din aceste fungicide chimice ajung în sol. Dar totodată sunt asimilate de plante, ajung în pulpa lor, respectiv în organismul nostru și cel puțin lângă casă, eu nu sunt de acord cu așa ceva. Dar dacă nu avem aceste fungicide chimice pe care să le folosim, ce putem folosi? Ei bine, astăzi vreau să vă prezint un fungicid 100% natural, care combate cu un real succes mai multe boli fungice decât v-ați imaginat vreodată. Și partea cea mai bună este că puteți să-l folosiți ori de câte ori vreți, atât după lucrările în grădină, cât și preventiv și nu vă afectează cu nimic plantele, nu face fitotoxicitate, cum ar fi în cazul substanțelor chimice, nu vă otrăvește pământul, dar mai ales vă lasă o cultură curată și chiar în momentul stropirii, atunci când este planta umedă, vreau să puteți să mergeți să mâncați un fruct sau o legumă fără să vă fie frică că se întâmplă ceva. Și pentru a pregăti acest fungicid uimitor, despre care, mare atenție, studiile de specialitate și de laborator au demonstrat că este mai eficient în multe cazuri decât cele chimice. Adică combate cu un real succes o multitudine de boli fungice care apar atât în grădina de legume, cât și la pomii noștri fructiferi, cât și la arbuși, cât și la vița de vie și așa mai departe. Și tot ceea ce aveți dumneavoastră nevoie este de 1 litru de lapte dulce de la orice animal, fie că vorbim despre vacă, fie că vorbim despre capră, fie că vorbim despre oaie sau chiar lapte dulce din comerț, dar cu condiția să folosiți unul cu o cantitate de grăsime foarte mare și apă. Mă scuzați, dar n-am putut să mă abțin. Este luat de aici din vecini și este uimitor. Dozajul corect este la 8 litri de apă, 1 litru de lapte dulce. Deci dacă vreți o cantitate mai mare, în funcție de această rețetă, faceți paritatea care o vreți. Nu trebuie decât să adăugați laptele peste apa respectivă, să agitați foarte bine și să mergeți să stropiți. Și acum asta și vă întrebați, băi, dar ce ar fi atât de eficient laptele ăsta și ce este atât de uimitor la el de poate să combată el atâtea boli fungice și la pomi și la legume. Foarte eficient, mai ales în special în privința manei tomatelor și a celorlalte plante leguminoase, cât și a făinării sau a rapănului la pomii fructiferi. Și ceea ce este cel mai important este că laptele acționează în felul următor. În primul rând, laptele conține niște grăsimi și niște enzime, care sub acțiunea razelor solare, acestea inhibă pur și simplu dezvoltarea micelului acelor ciuperci. Ciupercile sunt formate din miceliu, care miceliul este ciuperca în sine, și ciupercile pe care le cumpărăm noi de la magazin, pentru că e același lucru, este reprezentat de corpul fructifer. În schimb, aceste ciuperci care ne atacă nouă plantele sunt la nivel microscopic, noi nu le vedem. Iar toate grăsimile din lapte, cât și proteinile din acestea, sub acțiunea acestor raze UV ale soarelui, dezvoltă niște radicali liberi de oxigen care inhibă efectiv dezvoltarea micelului acestor ciuperci. Adică pur și simplu creează un mediu nepropice dezvoltării lor. Vedeți că stropește și în floare, nu? Asta e partea bună la acest lapte. Puteți stropi și atât la pom, cât și la legume, cât și oriunde, în floare sau în orice timp. Pentru că
Dacă am venit să facem acele stropiri, așa cum v-am spus, ar trebui să stropim de o grămadă de ori. Dar cu laptele ai dat acum și după aceea merge la fructul, l-ai mâncat sau legumă și nu ai nicio problemă. Totodată, laptele conține o substanță numită lactoferină. Această lactoferină este un antibiotic natural. Iar ciupercile nu prea se împacă cu antibioticele sub nicio formă. Iar acest lucru s-a demonstrat științific că acest compus, lactoferina, acționează prin inhibarea totală a dezvoltării și a prezenței acestor ciuperci. Și da, este bine că acest fungicid natural, care dă un randament excepțional, poate fi folosit și preventiv. Nu numai atunci la nevoie, când avem nevoie de el. Și nu numai. Laptele mai are niște proteine și niște compuși activi care, de asemenea, au capacitatea de luptă împotriva acestor fungi care ne decimează nouă toate culturile. Cum îl aplicați? În cazul pomilor, îmbăiați total tot coronamentul pomului, tulpina, dar totodată stropiți și în zona tulpinii, pe solul respectiv, pentru că în mare parte ciupercile de acolo pleacă și acolo iernează, în sol. Sporii acestor ciuperci încep să se dezvolte și urcă treptat, ușor, ușor, în coronamentul pomelor. În cazul legumelor, la fel îmbăiați în totalitate legumele, fără nicio problemă și fără nicio frică. Când faceți chestia asta? Întotdeauna după toate lucrările pe care le faceți în grădină, fie că vorbim de la pomii fructiferi, fie că vorbim în grădina de legume, imediat după ce am lucrat în grădină, fie că am făcut săpături, privituri sau am făcut copiliri sau orice altceva, venim și dăm cu acest lapte. Când anume? Dimineața de vreme sau seara târziu, pentru că în general lucrările le vom face în această perioadă, astfel încât să nu creăm un stres suplimentar acestor plante. Îl mai putem aplica preventiv și este foarte bine, o dată la 7 zile, o dată la 5 zile, fără să stresăm foarte mult planta. Concluzia este următoarea. Laptele este un produs care nu permite dezvoltarea fungilor, adică a ciupercilor. Iar de aici vin proprietățile lui uimitoare. Prin acești compuși activi, el nu permite sub nicio formă prezența ciupercilor, mai ales dezvoltarea miceliană a acestora. Ați văzut că majoritatea fungicidelor chimice au în componența lor cupru. Cam toate, indiferent de felul lor. De ce credeți că este acel cupru acolo? Pentru că cupru este o substanță care face același lucru ca și laptele. Adică inhibă prezența acestor ciuperci, creează un mediu nepropice dezvoltărilor și totodată previne dezvoltarea rețelelor miceliene. Și dacă previne toate aceste lucruri, automat ciupercile nu se pot apropia. Decât că în cazul fungicidelor chimice, așa cum v-am spus, vă puteți otrăvi pământul și puteți avea probleme cu plantele dumneavoastră. În schimb, în cazul laptelui, totul este 100% natural și merge de minune la pomii fructiferi, la arbuși, la toate plantele, ba chiar și la flori, cum ar fi trandafirul sau alți arbuști, cum ar fi zmeurul, coacăzul, afinul și așa mai departe. Încercați-l cu încredere și nu veți fi dezamăgiți. O să vedeți că laptele, cel puțin din punctul meu de vedere, chiar și atunci când îl folosim în grădina de legume și acolo o să mai facem un videoclip specializat, pentru prevenția manei face minuni. Nu aveți fungicid chimic care să poată să combată mana în halul în care combate laptele. Nu o să vă vină să credeți. Bine, în cazul manei mai există o problemă. Atunci când ea se instalează cu adevărat, laptele nu face decât să o țină în frâu. Iar celelalte fungicide chimice nu fac absolut nimic. Acea mană trebuie tratată întotdeauna preventiv. Dar vom discuta atunci la momentul potrivit. Așa că până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune și mergeți, cumpărați lapte și să nu vă lipsească din curtea dumneavoastră. V-am pupat!